Astăzi mergem să batem dragonul. Salut, sunt Mazoku și am început să postez din nou Samp. Pentru aceia dintre voi care ați copilărit cu mine sau v-ați uitat la mine, am revenit. O lavă în Samp? What the fuck? Aici e sus, lupta dragonului. Să mai batem pe ea doi. Uite dragonul. Hai de viața mea, trage cu flagman după noi. Ai grijă, trage. Ok, deci salutare prietenii mei virtuali din țară, din diaspora și de pretutindeni și bine v-am găsit. Astăzi facem ceva inedit. Noul update de Halloween e genial. Ia zi bă, era cu ce mașină mergem? Hai. Băi, eu aș avea să... Fă-mi platou suedez aici să văd, să-mi aleg. Fă-mi platou să vedem ce mașini de Halloween avem. Frumos, frumos. Bun, la asta nu te aștepți, ia hai să vedem. Are mustață, ce are asta? Dați like dacă vreți mai multe clipuri și neapărat apăsați pe clopoțel pentru că YouTube-ul nu mă recomandă. Ia uite cum se uită la tine. E turbată rău de tot. Asta poți să o iei direct din crate pe care le dă pe server, nu trebuie să o cumperi. Ia auzi. Ce zici despre asta, Mazo? Ai de cap. Bă, flăcări pe mașină, mă. Bă, e next level. La asta nu te aștepți. Ia vezi buletul ăsta, cu păia în genul deasupra. Ai de capul meu, ce șmecheră e asta. Plâng copii în casă de bucurie, e șmecheră rău de tot. Zi bă, era, de ce ne-am adunat aici? Ne-am adunat aici ca să colectăm dovlești, să ne pregătim, să ne decorăm de Răspuns Halloween. Greșit, nimic nu știi. Ne-am adunat astăzi aici ca să ne jucăm pe cel mai tare update de Crăciun, nu? Nu, este de Halloween, Mazoku. Pardon, de Halloween. Oh, dar Mazo, de ce nu ești pe Bizon? Să vă zic sincer, am intrat pe Bizon, m-am jucat o oră, îmi place Bizon, dar am jucat prea mult acel game mode și personal pentru content mi se pare plictisitor. Așa că am zis să începem să ne jucăm aici. Deci bă, fiți atenți aici, deci colectați dovlecii ăștia se spawnează, cum se spawnează? Se spawnează random. Se spawnează random, ok. În jurul orașului lăs mare parte, adică și în sătucele de lângă și în mijlocul lui. Îi cauți și vezi de la 250 de metri pe minimapă. Ok, avem de colectat 5 de ăștia. Eu i-am colectat deja. Și unul premium, nu? Da, total 6. Și în total îți arată în dreapta câți sunt spawnați pe hartă, nu? Bă, dar poți să-și o scoți dacă vrei. Bă, stă ochiul ăsta mai cârn un pic. Mă rog, bă, mapping-ul ăsta e interesant. Deci, practic, aici intrăm în dungeon, nu? Da, suntem într-un mapping pe care l-am refolosit de 4 ani de zile și este timp și în următorii 10 să-l refolosim, că e mișto. Oh, hai că e bine. Da, de cât timp e serverul deschis? Din 2019, 25 decembrie, adică să zicem că acum face 5 ani, în 25 decembrie. Ar trebui să-l închideți, deja e prea mult. Da, cred că o să te dau afară de pe propriul clip. Bine mă, deci avem moduri, eu am key-ul ăla, practic mergi undeva pe plajă, te pui, intri într-un cave de ăsta, nu știu cum să explica, un fel de... Explică tu unde intri. Intri într-un canal, frate. Ok, iar nu arătăm canalul și acum că nu stăm să pierdem timpul. Dungeon invite. Mergem în temniță. 16. Împreună? Că avem premii mai mari. Exact. Avem 10 așa de colectat. 10 pumpkins. 10 eu, 10 tu. Deci like pentru pumpkin-ul ăsta. Deci ce urmează? Acum urmează să ne batem cu dragonul. Nu, mai avem. Oh my god. Hai, 3, 2, 1 și... Da, mă, nu e nicio promovare plătită. Dacă v-ați plictisit de game mode-urile clasice și de restul ce mai e pe piață și vreți ceva mai interesant, ne vedem pe server referral 67447. Ce se întâmplă? Ți-am oferit o vrajă... Drept recompensă prin care poți vedea unde se află toți gardienii care păzesc cuibul dragonului. Fiecare dintre aceștia dețin o piatră pe care o vei folosi la eliberarea dragonului din temniță. Succes! Ai fost desemnat de collector, ai abilitatea de a colecta pietrele dropate de gardieni. Bă, deci dacă nici asta nu e altceva pe jocul ăsta vechi din 98, să moară nepoții mei. Și eu sunt diferit. Pe școletă, vărule. Eu sunt The Shooter. Am primit M4 să înfrung gardienii. No, dă-i bucata suedeză. Fugi și ia piatra care-i totem. Totemul. Am luat totemul. Hai, vărule, sus. Trebuia să iei tu al doilea. Dar nu mi-ai zis, bă, tu mi-ai făcut țeapă, mi-ai făcut cheie. Păi a fost o surpriză, ca tu să stai degeaba și o să fac toată munca. Dă-i. Bă, deci de când am intrat pe server, sincer îți zic, am și 7 ore jucate
7 ore 72, deci de când am intrat pe server am senzația că am început din nou să mă joc Samp și descoper chestii noi și așa mai departe, adică când nu credeam că o să fie ceva nou care să mă intrige în jocul ăsta, fix așa a apărut serverul ăsta, serios. Și gândește-te că a apărut un server Mamă, cu numere extrem de mici. Uite, de asta zic. Vezi? Că e ceva diferit? Ia uite-te în dreapta jos, vezi că e lavă pe jos. O lavă în Samp? Da. What the Bă, nu, serios, există lavă în Samp? Nu știu, cred că e texturată, n-am nici cea mai mică idee. What the Păi în mare parte cam cred că ce a avut toată lumea la început. Bă, aș vrea și un server, comunitatea mea. Eu am profitat și de faptul că eram deja YouTuber, eram puțin cunoscut, știi? Și am zis, bă, am încercat-o, am văzut cum e, am fost și admin 6 la Radu. Am zis, bă, eu mă consider capabil să pot deține un server, să pot să-l administrez, că făceam cam aceleași lucruri și acolo pe care le fac aici. Cu mici excepții. Eu am vrut să fac ceva diferit, adică să mă diferențiez de alții până anumite lucruri. Voiam același gameplay, cum îl aveau celelalte servere, pentru că asta îmi plăcea stilul ăsta RPG, dar cumva prelucrat, relucrat. Să nu simți că ești pe același server când intri la noi față de când intri pe altele, spre exemplu. Dar în același timp trebuie să fiu și atent la detalii, că nu voiam nici să fac chestii mult prea Pokémoane. Adică să strice jocul, să se ducă serverul dintr-o nișă în alta. Bă, dar puțin complicat. Asta, știi care e chestia? Și chestia asta cu că Pokémon sau ne-Pokémon sau chestii de genul ăsta. Bă, e același joc la bază. Ce e aici? What the fuck? Aici e sus lupta dragonului. Hai să mai batem pe ea doi. Hai de capul meu. Uite, fix pe copacul ăsta o să vină dragonul. O să le liberăm pe copac. Ai de capul meu. De asemenea, dacă aveți întrebări pentru mine, lăsați-le în secțiunea de comentarii. Pentru că la fiecare episod vreau să fac o secțiune de Q&A în cadrul episodului. Așa mă, ce ziceam, bă, te plictisești. Deci dacă nu vii cu chestii noi, nu duci, că și Bizonul ori băgat misiuni, ori făcut nu știu ce, adică nimeni nu mai... Să te joci din 2000, nu știu, majoritatea cred că se joacă din 2014-2015, să te pui să te joci, o să iau ăla, să te pui să te joci de atunci exact aceeași chestie, fără update-uri interesante, fără chestii mai diferite, fără să simți că ăsta, na, devine boring. Mi se pare că chestia asta nu prea există, chestii de Pokémon sau chestii de-astea. Depinde cum o vezi. Ce trebuie da, să ăsta e dragonul. Vino după mine. Oh. Și ai grijă, vezi că o să scrie pe chat în timp ce mai discutăm noi. Bă, vezi că eu n-am viața full, băga-mi-aș. Uite dragonul. Ai de viața mea, trage cu flagman după noi. Și vezi că scrie pe chat când trage după tine, când ai văzut că a scris, ai fugit în altă parte, stânga-dreapta. Stai că îi dau bucate suedeze la dragon. Da, eu. Și ai mare grijă pe chat când tragi. Da, mă, e pericol. Păi și dacă mor, ce se întâmplă? Dacă mor, luăm fail, pa! Bă, dar nici n-am început cu viață full. Nu pierdem cheia, dar o luăm de la capăt. Nu avem viață full. Nu, nici eu n-am, mai am 50. Ai grijă, tragi. Mi-a dat bucată. Pișa. Hai, că e mai... Cine-i? Pe cine-i? Pe nimeni momentan. Pe tine. Pe mine. Hai că-i dau bucata. Dă-i! Gata-i. Da, mă, bine, mă, bine. Nu mai suportam, bine, mă. În sfârșit. Vezi că cred că am descoperit o nouă tactică, Mazo, cum să o facă și toată lumea care nu știe cum e. Bă, da. A fost greu. Hai să vedem ce am primit. 5000 de crow points, ok. Așa, ai completat temnița. 140 kk, 5000 de crow points, 2500 de cristale, nu cristalele alea. Așa, 1261 de candies, 10 premium points. Ce facem cu candies? Cu candies poți să iei chestii din Halloween shop. Shop-ul special de Halloween. 9, 8, 7 sunt paletă, mane. Îmi scrie ăsta, faci și cu mine unul. Sunt paletă, mare, lasă-mă în pace, că sunt obosit, sunt paletă, sunt mai steaua mea. Unde ai zis? Cu candies astea turbate. În Halloween shop, shop-ul special de Halloween. Am să mă fac de rușine că nu știu să scriu corect Halloween. Am scris bine. Câte am? 1663. Bă, nu pot să-mi cumpăr nimica. De câte ori pot să fac dungeon-ul ăsta? Poți să-l faci de câte ori ai chei. Adică dacă acum ai cheie, putem să-l facem iar. Doar că în mod normal nu prea ai cum să faci mai mult de o cheie. Bă, dar eu cred că vă plac prafurile, că ai nevoie de chei, ai nevoie de cristale, ai nevoie de... Până acolo la chei nu m-am gândit. Am rămas la prima parte.
Zăpada când o implementați? De Crăciun. Avem frumos în lăvă, să o prezint și atunci. Vreau să iau și dovleac de ăsta premium. Stai că le iau acum. Și acum să mori că mai ai 10 HP. Ia mă, premium pumpkin 30k, 2000 de crow points, 1012 cristale, 3 premium points. Da mă, nu e nicio promovare plătită. Dacă v-ați plictisit de game mode-urile clasice și de restul ce mai e pe piață și vreți ceva mai interesant, ne vedem pe server. Referral 67447. Da, e un referral urât, dar na, hai, băgați și voi codul ăla de referral și ne vedem in-game. Acesta a fost clipul, vă mulțumesc mult pentru toată atenția acordată, neapărat apăsați pe butonul de like și pe clopoțel și până data viitoare, pace și iubire la toată lumea, ceau!